Bună seara, prieteni! Din nou împreună. Astăzi, invitatul nostru de onoare este domnul profesor Anatol Petrencu, uh, profesor universitar istoric. O secundă, mă scuzați că am o dublare de sunet. Poate să Așa, închid eu aici. am dublat sunetul, asta este, el vine cu întârziere și din cauza asta l-am oprit acum. Bun, revenim. Domn profesor, vă rog frumos câteva cuvinte despre dumneavoastră, pentru că este foarte important ca lumea să vă știe, să știe cine sunteți, fiindcă este o emisiune extraordinar de importantă, deoarece eu am scris un articol care se numește uh, Cine sunt, nu, monumentele din Republica Moldova, de fapt, monumente, tancurile, așa zise, monumente istorice, îndreptate cu țeava spre România. Spre România putem să citim direct spre Europa, fiindcă România este parte integrantă din Europa. Dar haideți să lăsăm să prezinte domn profesor, după care revenim și avem o introducere, apoi vom merge în esența emisiunii. Domn profesor, vă rog. Bună seara, stimate domnule Nicușor Moise, bună seara, stimați privitori ai acestei emisiuni. Vreau să-i mulțumesc foarte mult domnului Moise pentru invitația care mi-a făcut-o. Eu mă numesc Anatol Petrencu, sunt profesor universitar, predau istoria contemporană universală la Universitatea de Stat din Chișinău, anul 2 și la masterat, am cursuri speciale la masterat. De asemenea, sunt președintele Asociației Istoricilor din Republica Moldova, care poartă numele profesorului Alexandru Moșanu. Sunt atent la viața politică și din Republica Moldova și din Ucraina și Federația Rusă, România, bineînțeles. Am și un blog personal unde, cu regret, nu am timp ca să comentez mai mult decât ar trebui, dar asta este, în măsura posibilităților, plasez materiale, comentarii, recenzii la unele cărți pe care cred că merită ca cititorii să le cunoască și cam asta este activitatea mea. Da, este oricum o activitate impresionantă. Dumneavoastră ne-a spus doar puțin așa să ne desmierdați sau Puțin, da. să ne arătați doar o literă de început. Bun. Dar haideți să începem cu ceva până la urmă. Vom ajunge evident și la tema emisiunii, dar pentru început aș vrea să vă pun câteva întrebări legate de Moldova, legate de România, legate de Republica Moldova, se înțelege, nu de Moldova din România. Bun. Domn profesor, vreau și eu să vă rog să ne explicați care sunt persoanele sau cine a decis alipirea Republicii Moldova, Buceacului, Bucovinei de Nord și Maramureșului la Rusia sau, dacă nu la Rusia, la Uniunea Sovietică sau, Da. Bun, am mă rog, înțeles întrebarea. Am da, înțeles întrebarea. Sigur că este una din cele mai complicate probleme legate nu atât de istorie, că noi istoricii putem să ne înțelegem între noi și eu mă refer în caz de față la istoricii ucraineni. Vreau să spun că acum, cred că o săptămână, am avut o masă rotundă organizată de dânsii, de istoricii ucraineni, care sunt preocupați de problema asta. Problema, într-adevăr, există, pentru că și noi ne punem întrebarea asta, cum s-a întâmplat atunci, în 1940, că aceste teritorii populate de români, majoritari români, au ajuns în Ucraina. Problema este destul de
spinoasă în sensul în care naționaliștii ucraineni nu recunosc românii ca băștinași, mă refer la regiunea Odessa acum, adică partea de sud a Basarabiei. Le închid școlile, nu le permit limba română, maltratează preoții de acolo și sigur că în discuțiile cu unii istorici cu care eu personal am vorbit și de exemplu este domnul Mihailuță din sudul Basarabiei născut și i-am spus că acești români nu sunt parașutați de undeva, asta este patria lor, satele lor. Ei au dreptul să aibă școli în limba maternă, au dreptul să aibă biserici, au dreptul să călătorească în România fără ca să fie suspectați că sunt șpioni români. Și așa mai departe, el e de acord, dar aici sigur că la nivelul de discuție așa care le avem este un nivel, este vorba de altceva. Trebuie aici probabil în primul rând oamenii politici să se implice și să discute aceste subiecte. Dar până atunci, ca să răspund la întrebarea dumneavoastră, în 1940 Uniunea Sovietică, după ce capitulase Franța, pe data de 26 iunie 1940, a înaintat o notă ultimativă prin care cerea ca Regatul Român să cedeze Basarabia. Dar nu doar Basarabia, așa cum era scris în protocolul adițional secret, semnat ceva mai devreme, la 23 august 1939, dar și nordul Bucovinii, în limba rusă Severna Bucovina, ceea ce unii colegi de-ai noștri traduc ca Bucovina din Nord, ceea ce nu este corect, pentru că nu a fost Bucovina din Nord și Bucovina de Sud. A fost o singură Bucovina, dar sovieticii așa au numit-o și unii colegi au preluat în mod greșit. Deci corect este nordul Bucovinii, dar și ținutul Herța. Deci cei care se fac vinoveți de agresiune față de România, care era neutră în război. Iată că este regimul stalinist, este Uniunea Sovietică în frunte cu dictatorul Stalin. Împreună, sigur că în bună înțelegere cu Hitler. Asta este foarte clar. Acum, în ceea ce privește tragerea frontierei, vreau să vă spun că în ziarul Pravda a apărut un articol în care se spunea că eu cred că ascultătorii noștri știu despre așa numita Republica Autonomă Sovietică Socialistă Moldovenească, creată de sovietici în 1924. Era un fel de cap de pod de anexarea Basarabiei, sovietizarea României și a Balcanilor. Așa e scris în programul lor. A fost și avem aici în bibliotecă, avem revista Krasnaya Besarabia, adică Basarabia Roșie. Un organ de presă a acestei pseudo-republici. Pentru că, domnule Moise, nici moldovenii cei, românii cei din sate nu vreau ei să aibă o republică a lor. Nici conducerea de la Kiev nu au vrut. Cei care au vrut au fost niște revoluționari, între dânsii Kotovski, Grigori, mai fost niște refugiați din România care au vrut să anexeze Basarabia și să comunizeze România și Balcanii. Asta a fost visul lor de aur a rușilor, știți? Deci, revin la Pravda. Pravda a scris așa, că se vor uni, iată, teritoriul ăsta a numitei Republici Autonome cu Basarabia și noua formațiune care se va crea va fi mai mare ca Belgia, ca teritoriu și așa mai departe. Dar iată, aici au intervenit tovarășii de la Kiev, în special unul Greciha sau Greciuha. El era președintele, cum ar veni un fel de președinte a Republicii, deci era președintele Sovietul Suprem. Și el a fost în fruntea unei comisii care s-a angajat să tragă frontiera între nou creata Republică Sovietică Socialistă Moldovenească, căreia i s-au dat doar 6 raioane, pentru că ucrainenii au spus că, bine, comuniștii ucraineni, ca să fie foarte clar, deci populațiile se unesc, dar nu teritoriile. Adică, din punctul lor de vedere, acele localități care majoritar erau populate cu români trec la numita Republică Sovietică Socialistă Moldovenească, iar celelalte trec de partea Ucrainei. În așa fel, noi ne-am pomenit, eu ne-am zis că Republica Moldova este moștenitoare acestei Republici Sovietice Socialiste Moldovenești. Ne-am pomenit cu 6 raioane din stânga Nistrului,
Iar dacă ne uităm atent pe hartă, eu îndemn ascultătorii să vadă frontiera dintre Ucraina și Republica Moldova, o să vedeți cum este trasă linia. Este trasă până la aproape de Liman, Limanul Nistrului mă refer, după care linia se trage în interiorul Basarabiei și să ajunge la Dunăre. Ne-au dat acolo câțiva kilometri ca să ieșim și noi la Dunăre, la Giurgiulești acolo. Deci în calcul, așa cum spunea președintele lor, a fost populația, componența etnică a populației. Și aici, în mod așa ciudat, au fost adunați etnicii în procente, am în vedere, adunate procentele rușilor, ucrainenilor, bulgarilor și găgăuzilor, ca și cum, știți, populații slavă, ceea ce nu este adevărat. Găgăuzii sunt turci, de fapt. Și deși românii din sudul Basarabiei erau 40% mai mult decât fiecare în parte din aceștia alții grupuri etnice care formau sudul Basarabiei, locuiau în sudul Basarabiei, iată că decizia, sigur că a fost un abuz, asta nici nu punem la îndoială, a fost un abuz din partea și a ucrainenilor, da, cu consimțământul Moscovei, ca să fie foarte clar, și aceste teritorii au trecut la Ucraina cu populație românească și la Cernăuț, regiunea Cernăuț, asta este nordul Bucovinei, și ținutul Herța și partea de sud a Basarabiei istorice de acum, cum ar veni, știți? Iată, așa s-a tras atunci frontiera și eu cu colegii din Ucraina, vedeți că ucrainenii acum au interes ca să discutăm aceste probleme, să scoată disensiunile care există și să se ameliorează, nu știu cum să împrietenească, dacă se poate așa de spus, să se alinieze cu România. Ei au nevoie, ei sunt război. Deci ei simt nevoia de ajutor din partea României și în așa situație noi punem întrebarea, bine, e clar, România ajută și așa, cât poate. Nu se spune poate despre asta, dar cum rămâne cu românii noștri de acolo, din sudul Basarabiei? Acum răspunsul lor este, știți care, noi luptăm împotriva rușilor și dacă luptăm împotriva rușilor, îi ating pe toți, pe maghiari și pe români. Și noi am zis, nu, noi așa credem că așa nu este bine. Este bine să fie o înțelegere între statele România și Ucraina în ceea ce privește comunitatea românilor din Ucraina, care vorbesc limba ucraină și în sfârșit ucraineni. Știți că era așa o poziție, era unul de să îmi scapă acum numele, spuneam, noi suntem moldoveni, limba moldovenească și ucrainenii numesc pe filiera asta, adică suntem moldoveni, limba și moldovenească, dar românii sunt și mai puțini decât sunt. Ei, în sfârșit, datorită, eu cred că eforturilor Bucureștilor și nu știu Chișinău cât de implicat, dar București. Și iată că ucrainenii recunosc că de fapt minoritatea este română și limba vorbită este română, și ei nu sunt din nicăieri paraștutați, dar sunt populații originare de acolo, din localitățile în care trăiesc ei și trebuie să se respecte toate drepturile oferite de legislația europeană. Da, e în regulă. Este foarte important ceea ce ne-ați spus, fiindcă există încă multe polemici vis-a-vis de populația din zona respectivă, în mod special de români, zis la modul general, fiindcă există forțele pro-est, ca să nu le spun altfel, care separă populația așa zisă moldovenească de populația românească. Bun, nu vreau să îi jignesc, nu vreau să spun că asta este lipsă de cultură, dar faptul că geneza poporului român a fost așa cum probabil că unii știu mai mult sau mai puțin, iar faptul că noi ne numim români, indiferent unde suntem, că suntem în est, că suntem în vest, că suntem în centrul țării, că suntem în afara României, în est, în nord, chiar și în vest, cu drepturi mai mult sau mai puține. Toată lumea aruncă vina pe război. Războiul se va termina, indiferent cum, războiul se va termina,
fiindcă nu există război nesfârșit. Haideți să fim obiectivi. Au fost așa zisul război de 100 de ani, care Da. a fost așa zis de 100 de ani. Dar orice război va avea la un moment dat un sfârșit. Noi trebuie să gândim dinamic, trebuie să gândim în viitor, nu numai în trecut, să vedem cine, cum și de ce a fost. Aia e cu totul altceva. Important este ca drepturile cetățenilor de etnie română să fie respectate. În momentul în care mă refer la drepturile cetățenilor de etnie română, mă refer și la cei din Republica Moldova, fiindcă nici acolo lucrurile nu sunt prea roz, deoarece avem diverse familii care sunt române din tată în fiu și nu au cetățenie română. Asta nu este vina celor din Republica Moldova. Eu asta voiam să subliniez, că nu din vina celor din Republica Moldova, ci din vine terțe sau chiar combinate. Același lucru putem să spunem și despre cei din Ucraina, din cele 3 zone importante. Și atunci ne doare în momentul în care președintele Ucrainei spune că, de fapt, românii au venit și au populat acele zone. Mă rog, n-aș vrea să-i spun că ar trebui să mai citească. Lumea știe despre ce este vorba, este corect, educația este grea. De ce am vrut în mod special să facem această emisiune? Deoarece în urma articolului respectiv am primit foarte multe comentarii, cred că 10.000 de comentarii, care mai năstrușnic, haideți să spunem așa, unde foarte mulți dau dovadă de lipsă de cultură, de educație, de orice, că el a învățat la școală așa. Asta nu este o scuză. Știm cum se scrie istoria, știm cum trebuie învățată istoria, în general în școli, dar în a face o afirmare certă pe baza unor documente inexistente sau a unor păreri, eu îmi permit să le spun părerologi, nu este prima dată când spun lucrul ăsta, și a face doar o afirmație fără a avea fundament este cu totul altceva. Bun, dar haideți să mergem puțin mai departe, fiindcă am Numai primit... o secundă, dacă îmi dați voie. Vă rog. Aici trebuie să intervin cu următoarele. Primejdia cea mare pentru noi și Republica Moldova, cred și pentru România, vine de la ruși. În ceea ce spune dumneavoastră acolo cu Zelenski, că el într-adevăr a făcut niște afirmații, pe urmă el odată înapoi a zis că nu așa au fost noi înțeles. Deci Zelenski este un democrat, este un om cu care te poți înțelege, el și echipa lui. Deci dacă sunt probleme de felul ăsta de care spune dumneavoastră, că românii au tăbărât acolo, așa, îi punem la punct. Aici nu, eu nici nu pun la îndoială. Este acest nenorocit de război, care sigur că întoarce multe lucruri, care ar fi putut fi deja de mult rezolvate și în ceea ce privește de când suntem noi acolo pe cele teritorii și de când și așa mai departe. Dar aici un lucru vreau să spun, domnul Moise, uitați-vă, de moldoveni dumneavoastră ați vorbit. Da, noi suntem moldoveni, trăim în Moldova. Este adevărat, după cum eu sunt chișinăuian pentru că trăiesc în Chișinău, sau orheieni, sau soroceni și așa mai departe. Noi, când spunem de Moldova, avem în vedere regiunea geografică în care am trăit, trăim, dar suntem un neam. Noi suntem români toți. Și așa cum sunt maramureșenii, ardelienii, vrâncenii și așa mai departe. Deci lucrurile astea sunt lămurite, mai ales între intelectualitatea din Republica Moldova. Dar ce se întâmplă? Există această rămășiță stalinistă prin care li s-a inoculat basarabienilor că voi sunteți moldoveni deosebiți de frații voștri de dincolo de Prut, că voi aveți limbă moldovenească. Ei, în sfârșit, abia anul trecut în Constituția Republicii Moldova s-a înscris în sfârșit că este limbă română. O, mulțumim autorităților că
după, dacă luăm 91, de mai mult de 30 ceva de ani, în sfârșit au recunoscut că limba vorbită este limba română. Bun. Eu de ce insist? Pentru că problema este mult mai complicată decât... Deci, această problema identitară la noi în Republica Moldova am în 2025 este foarte complicată, este foarte, și am să lămuresc. Dar într-adevăr este o parte de populație care naivitate lor, cum spuneți dumneavoastră, lipsă de educație sau au trecut prin coridoarele școlii, ea crede că nu știu, moldoveni. Da, moldoveni. Unii zic limbă moldovenească, așa prin inerție. Dar aici intervine alt factor, factorul politic, susținut de Moscova, care spune că îndeamnă niște partide, cum este Partidul Socialiștilor din Republica Moldova în frunte cu Dodon, și a mai apărut o cucoană, nu știu cum, furculiță, cu Moldova Mare. Deci, așa se numește partidul, Moldova Mare. Adică în programul ei, și am aici, că la noi o să fie pe 28 septembrie alegeri parlamentare și atâtea de astea foi, volante, foarte multe. Ea ce vrea de fapt să facă? Vrea să restabilească Principatul lui Ștefan cel Mare. Asta nu înseamnă nimic decât niște pretenții față de România de astăzi, înțelegeți? Eu nu știu câte procente o să iei el la aceste alegeri, dar știți ce se întâmplă? De foarte multe ori așa niște idei năstrușnice pe care noi poate le neglijăm sau spunem, băi, cât e de proastă asta sau de tâmpită femeia asta. Dar ele prind, în anumite momente prind, știți, au popularitate și populiște, sau nu știu cum să-i spun eu, iată că pot să aibă succes. De aceea, noi aici în Republica Moldova considerăm că suntem români, limba este română și partea proastă, știți care este? Conducerea Republicii Moldova de astăzi nu spune că suntem români. De exemplu, Maia Sandu, ea da, spune limba română, dar niciodată nu a spus că cei care vorbesc limba română, care sunt băștinași, care sunt basarabeni, ei sunt români, că noi suntem români. Și întotdeauna spune moldoveni, dragi moldoveni, vitezii moldoveni, care vitezi moldoveni? Al Ștefan cel Mare, cred că care vitezi moldoveni. Deci, iată, acest mesaj alimentat de către oficialii de la Chișinău, el încurajează această brambureală, această, cum să vă spun eu, această nebuloasă în ceea ce privește cine suntem noi. Suntem moldoveni. Vorbim limba română, da, limba română, dar suntem moldoveni. Așa le spun la grădiniță, că am vorbit cu o directoare de grădiniță. Zice, noi spunem că la copilaș e limba română, dar noi suntem moldoveni. Înțelegeți? Și asta e mare prin noi. De foarte multe ori, noi am în vedere Asociația Istoricilor, nu o singură dată am atras atenția. Domnul, nu este normal așa, mai faceți un pas mai faceți, pasul numește Partidul Acțiune și Solidaritate, Da, da. care e la guvernare. Mai faceți un pas și spunem cei care vorbesc limba română sunt români. Noi învățăm în instituții preuniversitare și la universități istoria românilor, limba, literatura română, folclor românesc, tot românesc, dar suntem moldoveni. Absurdă, înțelegeți? O chestie absurdă. Dar este problemă care, eu sunt convins că asta pe noi ne frânează, că noi o să vorbim și despre unire sau despre integrare. Spuneți-mi, vă rog, dar în Uniunea Europeană noi cum ne integrăm? Ca cine ne integrăm noi? Ca moldoveni, da? Dar ce scriitori aveți voi? Eminescu. Ia stați spusând, dar Eminescu nu e moldovenilor, Eminescu este al tuturor românilor și așa mai departe. Asta e ca, cum să vă spun eu, partea proastă a politicii noastre. Scuzați, poate am vorbit prea mult. Nu, este foarte bine ce ați vorbit și din cauza asta aș vrea să prezint puțin următorul pas, deoarece, mai ales în rândul maselor, există o nebuloasă privind situația economică a celor din Republica Moldova. Și spun așa, pe vremea rușilor era mai bine. Pe vremea regatului românilor era mai rău sau mai bine. Acum este mai bine sau mai rău. Deci avem trei delimitări economice în care
Trebuie să vorbim realist despre marea masă. Nu vorbim despre unul sau despre altul, despre unii care au avut anumite favoruri, care au putut să facă anumite lucruri. Noi vorbim despre marea masă. Și atunci am luat o statistică și am văzut care este structura produsului intern brut de la 1920. Imediat o să pun statistica respectivă. O secundă că e pe o pagină mai în spate. Așa. Și să vedem exact despre ce este vorba. Să vorbim cu cifre, nu cu vorbe, cum se spune. Bun. Așa. Acum avem și share. Bun. Nu știu dacă vedeți statistica. Este o Deocamdată nu statistică se vede. A, acum se vede, acum da, da, Așa, este. este o statistică făcută de la 1862, de când s-a luat bază 1962 și până în 2018, că atunci a fost făcută analiza respectivă. Pe noi ne interesează partea 1920, 1939. Dacă vreți 47, mai mult sau mai puțin are importanță. Dar luăm în calcul până la 1939. Vedem că există un ascendent destul de bun, există o evoluție progresivă în toată perioada asta, exceptând acele perioade de recesiune pe care le cunoaștem foarte bine. Iar dacă am luat și am studia același lucru separat în perioada dintre 1947 și 1990, vom vedea că nu se mai respectă acea ascensiune cât de cât corectă. Există discrepanțe, există discrepanțe între Est și Vest, vorbim despre URSS, acum doar despre URSS. Și vom avea extremitatea estică săracă, partea centrală bogată, nu vorbim despre Siberia și celelalte. Și atunci nu trecem prin prisma războiului să ajungem în zilele noastre să vedem de ce se doresc cele două provincii de către ruși, fiindcă sunt cele mai bogate, dar din punct de vedere economic, Republica Moldova a fost totdeauna lăsată mai la urmă. Dacă luăm și studiem aceeași situație economică, după 1990, vom vedea că Republica Moldova rămâne totuși în aceeași barcă, să spun. Economia există, dar lipsește cu desăvârșire, e vorba de industrie în mod special. Nu vorbim despre același lucru și în România. Chiar dacă ar părea că este același lucru, situația este diferită. Și atunci ne punem întrebarea omului de rând din Republica Moldova. De ce să mă unesc cu România? Ce mi oferă mie România? Păi, din punct de vedere economic, îmi oferă o monedă mai stabilă decât leul moldovenesc, o monedă mai puternică decât leul moldovenesc. Nu vorbesc despre posibilitățile de a merge în altă parte, deoarece aspirăm la Uniunea Europeană. Vorbesc despre moldoveni.
Da? Aspirăm la Uniunea Europeană. Bun. Ce vom face în Uniunea Europeană? Vom sta cu mâna întinsă permanent? Nu vorbesc despre faptul că și acum Republica Moldova stă cu mâna întinsă. Și atunci, care va fi calea cea mai bună pentru cetățenii Republicii Moldova? Și acum vă las pe dumneavoastră. Da, mulțumesc pentru această întrebare. Foarte importantă și mulțumim că ați găsit aceste date tot convingătoare pentru noi. Domnul Moise, uitați-vă ce vreau eu să zic, că basarabenii în perioada interbelică, cu toate slăbiciunile, mă rog, statului român, totuși basarabenii au beneficiat de niște avantaje pe care nu le-au avut în comparație cu perioada țaristă. Cea mai gravă problemă, sute de ani la ruși, a fost problema agrară. Ei nu au putut să o rezolve. Au venit bolșevici în 1917 și au declarat că pământul și bogățiile subpământene sunt ale poporului. Dar ale poporului ăsta însemna de fapt ale statului sovietic, ale partidului bolșevic care a venit la putere. Ei, aici în Basarabia, datorită reformei agrare, numai decât trebuie de amintit asta, reforma agrară din 1921, prin care țăranii noștri, basarabienii, au primit de la 6 până la 12 hectare de pământ, la acolo la nord mai puțin pentru că era mai populat, la sud le-a dat 12 hectare de pământ. Iată că în timp, bineînțeles, dacă comparăm așa, cum a spus dumneavoastră, 1920 și ajungem până la 1940, eu vreau să spun că aici, datorită muncii, hărniciei, nu toți basarabienii, dar cei care aveau dorință de a munci, erau solidari între dânsi, rudele între dânsi erau solidari. Iată că au reușit să facă niște gospodării model. Eu am cercetat, deci am discutat cu cei care au fost deportați în 1941. În 1941 au fost deportați în primul rând primarii. Știți de ce? Pentru că primarii erau modele pentru sătenii lor. Am un exemplu, primarul Fedeleș, îi spunea Alexandru Fedeleș din Căușeni. El știa limba rusă, română, știa franceza, germană, era foarte erudit. După ce s-a încheiat primul război mondial, a fost în Franța, a studiat acolo viticultura, au venit cu butaj de viță de vie la Căușeni și și-a făcut o gospodărie model. Și atunci oamenii l-au ales pe dânsul primar. Și așa, regula asta era peste tot. Mai avem un exemplu cu Boris Vasiliev, a murit țarmanul. Boris Vasiliev, în satul lor, Malovata, din raionul Orhei, nu aveau primar. Și a venit o comisie de la Orhei, s-au uitat așa prin sat, zice, gospodăria asta să vedem. Și a venit la tațul în gospodărie și Matau să fie primar. Eu adunat pe săteni și a spus, ia uitați-vă ce gospodărie are. Deci grajdul îngrijit, tot curat și așa mai departe. Deci acestea au fost primari. Eu cred că la noi și în România și aici, în special eu vorbesc de Basarabia, aceste ferme model ar fi fost, dacă nu fermieri așa cum în Occident, ar fi fost cel puțin protofermieri. Deci, dacă nu ar fi fost această agresiune sovietică, dar așa s-a întâmplat. Am vorbit de anul 1940, sovieticii au venit și știți ce se întâmplă atunci când o țară cucerește alte teritorii, ea și impune legile ei, cu ce vine e de acolo. Deci, aici a fost introdus decretul lui Lenin cu privire la pământul naționalizat, este egal al statului. Țăranii noștri au rămas cu dovadă că ei sunt stăpâni pe 6 sau câte hectare de pământ, dar de fapt era al statului, dat în folosința lor. Pe cei mai buni au deportat în 1941 și acest mers firesc, această diferențiere, da, a fost o diferențiere, nu negăm, dar produsele agricole din Basarabia erau vândute în Elveția, erau vândute de piața românească, în Occident, cu fructe uscate și ulei de floarea soarelui și multe altele. Importam de acolo tractoare din Elveția și instrumente agricole, unelte agricole din Germania. Deci lucrurile astea sunt știute. Dar au intervenit rușii sovietice care ne-au anexat, au deportat pe cei mai buni gospodari la Ivdel, asta e
unde este Ecaterinburgul, la nord, 640 de kilometri, și acolo au murit toți în iarna de la 41 spre 42. România, cu regret, a pierdut războiul. Rușii au venit din nou aici, în Basarabia, ne-au provocat o foamete. În 1946-47 și-au murit 200.000 de oameni, asta 10% din populația Republicii restabilite de dânsii. Și asta a fost un bun, așa, între ghilimele, argument ca să-i motiveze pe oameni să intre în colhoz. Că asta era teoria lor, a bolșevicilor, să transforme agricultura în colhozuri. La dumneavoastră CAP erau. Deci, oamenii în CAP-urile noastre nu primeau bani, primeau produse alimentare la sfârșitul anului agricol. Dar ei trebuia să-și trimită copiii la școală, trebuia să aibă bani ca să îi încalțe, să îi îmbrace, să cumpere rechizite școlare și așa mai departe. Deci iată că aceasta a fost o frână puternică în ceea ce privește dezvoltarea noastră economică. Nu uităm de sovromurile care au jăcmănit România. Pentru că noi, dacă vorbim așa în ansamblu de ce rămânem noi în urmă față de Franța sau față de alte țări industrializate, păi avem explicații. Că rușii aici au luat tot ce au putut, înțelegeți? Și din Basarabia și din România. Pe urmă, al doilea val noi așa spunem istoricii, valul 2 de deportări în 1949, deci de-abia au ieșit oamenii din foamitea asta și sovieticii nu s-au dezis de ideea de a introduce pe toți în colhozuri, dar aveau nevoie de ceea ce spunem noi infrastructură, adică aveau nevoie de clădiri pentru farmacii, pentru școli, grădiniți de copii și atunci i-au deportat pe oamenii care aveau case mai arătoase. Nu pentru că erau exploatatorii muncii omului de către om, așa cum se spunea, știți, teoretic, că i-au deportat pe chiaburi, că ăștia sunt băutori de sânge și așa mai departe, niște tâmpenii. Am un caz foarte concret în satul Alcedar, raionul Șoldănești. Au fost trimiși în Siberia un bărbat și o femeie în vârstă de acum, erau pensionari. De ce? Nu pentru că aveau prăvălie sau că erau exploatatori. Au fost trimiși pentru că aveau o casă în centrul satului, din cărămidă, și activiștii de partid au pus ochiul pe casa asta, i-au băgat în lista de deportari, i-au deportat și casa au naționalizat-o. Foarte clar se demonstrează ce politici s-au promovat aici. Deci, Uniunea Sovietică nu s-a dezis de cursa înarmărilor, nu a pus în fața politicii lor bunăstarea oamenilor, construcții de apartamente, de școli, de spitale și așa mai departe. Nu, Stalin în continuare a promovat această politică de înarmări a Uniunii Sovietice. A fost o întâlnire până a se certa, o întâlnire cu Iosif Broz Tito și Stalin îi spune, da, am pierdut, Uniunea Sovietică a pierdut 27 de milioane de oameni. Așa scriu rușii și asta e cifra oficială. Și îi spune Stalin lui Tito, da, am pierdut oameni, dar vor trece 20 de ani și iară vom începe. Adică el vrea să crească o generație nouă de băieți tineri, să-i mobilizeze pe front și iară să-i trimite în război împotriva Europei, să cucerească La Manșul și Marea Britanie. Deci iată de ce noi ne-am pomenit, eu zic de noi, de Republica Moldova, datele cele care le aveți dumneavoastră pe cap de locuitor, pe cap de locuitor, și sigur că erau foarte mici. Nu murie lumea de foame, ca să fie foarte clar. Dar nici nu o ducea, să zicem, așa îi supraviețuiau, știți, de la salariu la salariu, de la pensie la pensie, ce mai aveau pe împrejurul casei, mă refer că la noi populația este agrară, și așa mai departe. Se mai duceau unii basarabieni la marile construcții în Siberia, acolo aveau de câștigat, mai bine se plătea acolo. Dar, în general, prin asta se explică această rămânere în urmă față de Occident. Prin faptul că peste noi o tăbărit o mare putere cu o ideologie care ar fi vrut să-i fericească pe oameni, dar iată că din contră e nefericit și prin asta se explică. Dar s-au construit și la noi. Dacă sunt nostalgici, știți, după trecut,
că noi trebuie să vorbim și despre monumente, să nu uităm despre lucrul ăsta. Imediat acum trecem la monumente. Știți, într-adevăr sunt niște nostalgici că era poate că mai bine, era mai bine pentru nomenclatură. Nomenclatura este, știți dumneavoastră ce înseamnă asta, oameni numiți în funcție cu salarii bune, cu magazine speciale care nu se găseau la restul populației, cu mașini la scară. Pentru dânsii sigur că a fost un fel de rai pe fonul general a sărăciei. Oamenii erau săraci. Oamenii erau săraci și nu mai insist aici. Am multe de spus, da. Da. Nu, peste tot a fost același lucru, inclusiv în România, deci nu sunt noutăți. Nu sunt noutăți. Da, sunt ocupat mai pe urmă, scuză. Da, dar Da, scuzați. voiam să vă întreb și ceva despre după așa zisa independență. Da, mulțumesc pentru această întrebare. Iată, pe data de 27 august, acum, domnul Moise, uitați-vă, noi o luăm în serios independența. Noi ne-am rupt de Imperiul Răului, știți? Da. Și atunci, eu am fost martor, deci noi strigam atunci Unirii Frați Români. Deci pentru noi independența față de Rusia însemna primul pas și a doilea fiind unirea cu România. Asta, atunci noi așa strigam, în 1991, 92, când ieșeam aici în piață și eram cu mii de oameni. Deci independența a fost un factor pozitiv pentru noi, că ne-a rupt de Imperiul ăsta rău, de rusăraia asta, de dominația rusească. Ieșamu este prezent aici la noi, dar nu în așa măsură cum era atunci. Eram legați de gazul rusesc și acum suferim din cauza asta, pentru că sovieticii așa au închegat periferiile Imperiului ca să nu putem exista independent. Oricum, dacă te rupi, Constituția permitea ieșirea, permitea, dacă Republica vrea să iasă, putea să iasă conform Constituției, dar nu puteai să o faci. Și noi eram la istoria partidului și întrebam pe domnul profesor, cum se explică? O zice, dreptul la divorț. Fiecare din noi are dreptul la divorț, dar asta nu înseamnă că ești obligat să divorțezi. Deci dreptul era formal, sigur, că era tot așa un fel de amăgeală. Și acum noi ne-am rupt într-adevăr de Imperiu, am avut și un război aici la Nistru, provocat tot de ruși. Ei ne-au creat regimul ăsta separatist de la Tiraspol, ei și acum instigă Găgăuzia. Acum aici o paranteză vreau să fac. Conducerea Republicii Moldova s-a gândit să ofere găgăuzilor, este o populație, vreo 120.000 de oameni, ei sunt turci, dar creștinizați din Bizanț. Ei când au venit triburile astea turcice, găgăuzii au trecut pe la nordul Mării Negre și s-au stabilit în Bizanț și au acceptat creștinismul, spre deosebire de ceilalți care sunt musulmani. De aici și această simpatie față de Rusia, care tot este creștină și care asmuță permanent pe găgăuși. Deci moldovenii atunci, așa cred eu, le-au dat posibilitatea ca să renască limba, ca să renască cultura lor, pentru că ei și ei au avut de suferit de pe urma sovietizării popoarelor URSS, pentru că Partidul Comunist și-a pus sarcina să formeze poporul unic, sovietic, fără rădăcini și fără memorie și fără nimic național, știți? Dar iată că această bunăvoință a noastră s-a întors împotriva noastră. Acum, în ceea ce privește situația actuală, este adevărat că Maia Sandu a făcut, actuala guvernare, a făcut mult ca să ne rupim și mai mult de ruși, să ne întărim această independență și asta este pozitiv. Partea proastă, partea negativă este, și aici revin la ceea ce am spus mai devreme, nu se recunoaște că noi suntem români și de fapt noi am fost rupți de la patria mamă România. Spuneți lucrul ăsta cu gura deschisă, înțelegeți? Pentru că, uitați, eu sunt unionist, ca să fie foarte clar, dar eu cred că de noi, de basarabeni, depinde mult. În frontierele actuale ale Republicii Moldova, cu cele 6 raioane din stânga Nistrului, noi ar trebui să cerem unirea cu România. Și noi cerem atâta cât putem.
Conform sondajelor, sunt 34-35% unioniști care declară că noi vrem unirea. Spre uimirea noastră, nu avem o fracțiune în Parlamentul Republicii Moldova care să spună foarte clar că noi am intrat în Parlament pentru ca să promovăm ideea unirii și să înfăptuim unirea. N-avem. Și așa se încheagă lucrurile că nu reușim. Unioniștii nu reușesc. Iată că partidul care conduce astăzi Republica Moldova a luat sloganul ăsta cu integrarea în Uniunea Europeană. Da, ne ajută. Dumneavoastră spuneți că suntem cu mâna întinsă. Este adevărat. Este adevărat. Uniunea Europeană ajută foarte mult Republica Moldova. Asta nu înseamnă că nu avem și niște producția noastră. Noi avem și niște fabrici de mobilă bună, avem niște întreprinderi, nu foarte multe. Avem o agricultură bună, avem vinuri bune, coniacuri bune, mai sunt lucruri bune. Adică nu suntem noi chiar așa de lăsat. Dar această politică, părerea mea, este nu că greșită, e să fie veșnic așa, să batem pasul pe loc. Când spunem că noi suntem moldoveni, noi vrem în Uniunea Europeană, și atunci te duci în Uniunea Europeană ca ce? Ca alt popor, nu ca partea poporului român, dar ca ceva, o entitate străină de români, așa cum ne-a spus Stalin, vii cu bagajul ăsta stalinist. Sigur că este problemă și noi încercăm în fel și chip să ajungem cumva la conducere. Pentru că este una când spun eu, da? Profesor universitar, el spune la dumneavoastră la emisiune, la altă spune lucruri, dar este altceva când șeful statului spune. Ei au mai mare autoritate, sau șeful guvernului, sau niște parlamentari, da? Ei au mai mare audiență, mai mare, sunt de notorietate, mai mare decât, și cuvântul lor mult înseamnă. Ei, iată, cu regret încă nu am reușit să răzbatem acolo la aceste cancelarii ca să-i convingem pe dânsii. Da. Am bătut pasul pe loc, vrând nevrând, dar voiam să lămurim anumite lucruri. Mai avem ceva de lămurit puțin mai târziu în cealaltă parte a emisiunii, dar haideți să nu ne depărtăm de titlu. Deci articolul s-a numit Astăzi, pe teritoriul Republicii Moldova, sunt 8 tancuri monument de pe vremea celui de-al doilea război mondial, care au țeava îndreptată spre România. A se citi Europa. Da. Deoarece România este parte integrată a Uniunii Europene. Da. Bun, acest articol, v-am spus, a avut răsunet, a fost foarte comentat. Foarte bine, foarte bine. Da, lumea ne bucurăm. Da, că unii au zis că nu sunt îndreptate spre România, că unele nu sunt îndreptate, că și românii au monumente rusești, dar nu despre asta era vorba. Da. Asta era doar un titlu, era doar un... Da, bun, foarte bună întrebare care ați ridicat-o dumneavoastră și ați argumentat în articolul dumneavoastră, e foarte bună și ea este sigur că la ordinea de zi, ca să fie foarte clar. Eu aș vrea să spun că monumentele de for public, ele au un mesaj. Ele nu sunt acolo așa de dragul, știți, aflării. Ele duc un mesaj cu dânsele. Și aici aveți perfectă dreptate când spuneți că tunurile, dumneavoastră de tancuri vorbiți, dar câte tunuri sunt îndreptate împotriva României și a Uniunii Europene. Ele au mesajul ăsta. Adică atâți ani au trecut după încheierea războiului, noi s-au schimbat lucrurile, atâtea lucruri s-au schimbat și Ucraina nu mai este ceea ce a fost cândva Uniunea Sovietică și Republica Moldova, dar iată, aceste monumente rămân. Domnul Moise, uitați-vă ce se întâmplă. Această politică monumentală a fost una din principalele pârghii ale ideologiei comuniste. Încă Lenin... Mă scuzați o secundă, nu este corect spus monumentele terorii? E corect, dar de ce nu? E corect, sigur că e corect. Acum, ascultați, iată ce vreau să spun. Lenin a citit el o carte despre orașul Soare de un italian și acela scria, scriitorul italian spunea despre niște plăci puse într-un oraș
Și Lenin a fost așa de impresionat, a zis, așa trebuie și noi să facem, să ridicăm monumente, să ridicăm fel de plăci comemorative. Și a făcut și o listă a celor care acolo, Karl Marx, Friedrich Engels, toți ăștia revoluționari. Și Stalin a fost și el acolo alături la această discuție și a participat la decizia, era Consiliul Comisarilor Popor, așa se numea. Ei nu erau miniștri, erau comisari, ca în Revoluția franceză, știți? Și această politică a monumentelor, ea a fost bine promovată, bine gândită, bine realizată. Și noi avem aici un autor, se numește Rusanovski. El are 3 volume, Războiul monumentelor. A făcut un lucru nemaipomenit, domnul Rusanovski. În primul rând, el a arătat ce monumente a avut în perioada interbelică și ce s-a întâmplat în 1940, dar mai ales în 1944. Rușii, când au venit, au lovit, au șters toate monumentele. Am avut foarte multe busturi cu regele Ferdinand. Am avut eroilor români din primul război mondial, când eram aliați cu rușii atunci, a fost alianța asta. Și multe cimitiri am avut, care au fost batjocorite și nimicite și iată, el a restabilit o parte, în primul rând că a scris, are un volum întâi, are tot ce a fost în perioada interbelică, o restabilire pe bază de documente, de arhivă, descrierea acestor monumente, foarte frumos. Și pe urmă, cărțile următoare sunt consacrate restabilirii unor busturi, unor monumente, ostașilor români și face un lucru foarte mare. Cea mai nouă realizare este statuia Reginei Maria în centrul Chișinăului. Tot este opera lui. Deci a fost un război dus de ruși. Dar știți ce vreau să vă spun? În 40, când au venit rușii aici, au distrus busturile scriitorilor români, Donici, Alexandru Donici. Era un bust în fața liceului Alexandru Donici și ăștia au venit și l-au distrus, că e scriitor burghez, înțelegeți? Și pe fundalul distrugerii unor monumente care reprezintă spiritul românesc, istoria noastră, iată că s-au ridicat niște monumente în cinstea, nu știu cum să spun, în memoria ocupantului sovietic. Iată tancurile care spuneți dumneavoastră și aveți dreptate, ele stau pe postamente și la Bălți este un tank și aici la Leușeni. La Leușeni de asemenea. Sunt multe tancuri, sunt multe tunuri acolo la Tighina, sunt tunuri care sunt îndreptate împotriva Occidentului. Ideea era că împotriva Germaniei, dar de fapt împotriva Europei de astăzi și împotriva României, ca să fie foarte clar. Acum, care este problema? Să știți că a fost o comisie, când era Mihai Gimpu era președintele interimar, el a alcătuit o comisie de istorici, oameni politici, acolo economiști, care au făcut o analiză a politicilor promovate de comuniști aici la noi, de ruși aici la noi. Și acolo a fost și problema monumentelor. Deci noi, istoricii, ne pronunțăm pentru a concentra toate aceste monumente, afară de tancuri. Tancurile cred că trebuie date de la satul un singur exemplar. Ele sunt toate la fel. Da, mă scuzați, dar orice monument istoric referitor la război se poate concentra într-un cimitir. Da. Că pune tancul în cimitir, nu știu dacă cineva ar gusta această glumă. Mă scuzați că spun glumă. Că îl pune într-un muzeu, este corect. Da. Dacă îl lasă... Domnul Moise, dumneavoastră ați fost aici în Chișinău? Când ați fost ultima dată? Să veniți să mergem. Noi avem aici un domn, el e doctor în istorie, lucrează la vamă, îi zice Petru Costin. El e cel mai mare colecționar din zona asta în care ne aflăm noi. Este soțul lui doamna Costin? Nu. Soțul doamnei Costin o decedat. Dar eu vorbesc de acesta. Când veniți în Chișinău data viitoare, o să mergem acolo. Și el a cumpărat probabil așa, are o parcelă de pământ destul de așa mare și a concentrat acolo pe bani proprii și cu eforturi proprii monumentele de for public cu Lenin, cu Marx, cu consumoliști fel de fel, uteciști, adică și așa mai departe. Iată,
dacă noi avem, uitați-vă, avem monumentul lui Kotovski, da? Da, Kotovski a fost bandit, n-am eu timp să vă spun despre asta. Dar acolo este pus ca erou a războiului civil și el reprezintă ca și cum valoare artistică și nu poate fi demolat. Aici când pui problema demolării, dar asta e nu știu cum mare pic, mare sculptor a fost. Și atunci propunerea este că aceste monumente, este și alte, la Zoi este tot un terorist, toate aceste, Lenin la Comrat este un bust al lui Lenin, asta e culmea acolo. Bustul lui Lenin stă în fața biserici, catedralei ortodoxe care stau față în față. Adică Lenin care care a el distrus era ateu, biserica, teoretic. el era militant, el era un om care nu că era ateu, dar el era luptător împotriva religiei. El Ok, vrea să distrugă religia. Și da. ei stau așa vis-a-vis unul față de altul. Deci noi, eu zic acum din numele istoricilor, noi nu suntem pentru distrugerea monumentelor care prezintă valoare, așa câteodată sovieticii, dar să fie concentrate într-un singur loc, într-un Păi asta am muzeu, spus și în eu. aer liber. Să fie într-un muzeu, chiar dacă este în aer liber. Tot În muzeu. aer liber, da. Am mai văzut, adică nu n-am fi noi primii. Am fost în Lituania și am văzut acolo la o distanță de, nu știu cât, 100 și ceva de kilometri de la Vilnius, toate monumentele din perioada sovietică cu revoluționari fel de fel, cu fel de eroi de ăștia, falși și așa mai. I-au concentrat într-un singur loc, cu așa alei, cu inscripții ce prezintă și așa mai departe, și este vizitat muzeul ăsta. Vine foarte mult. E corect. Și Adică aici, în Republica Moldova, tot trebuie să fie da, una același este lucru. să fie concentrată în muzee, de toate Da. felurile, adică nu vorbesc doar de o localitate, fiindcă sunt 8 localități. Eu am găsit 9, dar nu contează, două sunt în aceeași comună. Bun. Una este să fie concentrate într-un muzeu și alta este să fie puse la vedere amenințător. Exact, da, Teroarea. exact. Da. Exact. Tocmai asta am vrut să subliniez. Fiindcă de aici este și o problemă foarte mare. Teroarea asta, împreună cu războiul hibrid, formează un lucru coagulat și ne duce spre, așa cum am spus la momentul respectiv, nu patria mamă România, ci patria mamă Rusia. Și atunci întrebarea se pune, câți etnici ruși sunt în Republica Moldova? Real. Nu vorbim de cifrele false. Da? Sunt exact cum sunt în România, în Transilvania. Deci 19%. Nu mai comentăm. 19%, da? Deci dacă 19% pot să-și impună punctul de vedere asupra celelalte părți, 81%, înseamnă că ceva este defect. Ceva este defect de sus în jos sau de jos în sus. Eu spuneam la un moment dat că un TVA nu poate să controleze o valoare. Ei, uite că lucrul ăsta se întâmplă în Republica Moldova, se întâmplă în Transilvania, fiindcă vorbim și aici de lucruri complicate, și în mod special din lipsă de implicare. Lipsă de implicare a politicului și lipsă de responsabilizare a tuturor celorlalți. Adică, în momentul în care vorbim despre unire, acum am ajuns la unire, asta e situația. Vorbim despre unire, ne întrebăm, de ce să mă unesc cu România? De ce? Care sunt avantajele și dezavantajele? Care sunt avantajele unirii cu România și împreună într-o Europa? Păi primul avantaj pe care nouă ni-l refuză toată lumea este că țara va fi mai mare. Evident că nimeni nu va dori ca să fie o țară mai mare
alături de cei care hotărăsc soarta Uniunii Europene. Divizarea este corectă. Știm de unde a pornit și știm ce înseamnă. Prin divizare se stăpânește. Și atunci, evident, că interesul este să se țină divizat, să se țină popoarele cât mai fracționate, eventual ștergerea identității. Ceea ce ați spus dumneavoastră mai devreme despre Rusia, URSS. Deci până la urmă ce facem? Schimbăm un stăpân cu alt stăpân? Este o întrebare. Vă rog. Da, interesant, sigur că ceea ce spuneți dumneavoastră. Eu aș vrea aici doar să spun următoarea întrebare, ar fi, dar de ce, băi, moldoveni, voi nu distrugeți aceste monumente? În primul rând, nu avem o voință politică la nivel republican, adică conducerea Republicii Moldova niciodată nu și-a pus problema asta. Ei cum au moștenit de la cei care au fost în trecut, așa continuă și chiar dacă noi istoricii mai spunem câteodată, chiar dacă mai într-un articol sau așa într-o emisiune televizată, oricum treci pe lângă urechi. Asta ar fi una. Al doilea, aici în Republica Moldova legea spune așa, decid consiliile locale. Adică dacă la Bălți sunt mai multe monumente legate de perioada sovietică și acolo sunt și tancul sovietic și niște tunuri, sunt și alte de astea, fel de minunății de astea sovietice, deci Consiliul Orășănesc Bălți ia decizia. În așa situație, sigur că ar trebui să fie o consecvență din partea unui partid politic, eu nu știu care o să vină în septembrie, în care să schimbe și legislația, care să permită autorităților republicane să ia decizia în privința monumentelor. Nu să distrug, să scot și să duc într-un muzeu. Și asta trebuie explicată și populației, ca lumea să nu iasă în stradă, să protesteze, că nu știi că ne-am deprins cu monumentul ăsta. Nu, domnilor, v-ați deprins foarte bine, îl ducem acolo la muzeu să-l vadă foarte multă lume și așa mai departe. Deci mai trebuie să fie așa zguduit odată Basarabia ca să ajungem și la rezolvarea problemelor astea. Acum, în ceea ce privește al doilea aspect, domnul Moise, uitați-vă, pentru noi basarabienii, Uniunea Europeană este importantă, că ne înghit rușii. Noi de ruși ne-am săturat și noi vrem să scăpăm de ruși. Acum, ce se întâmplă în Uniunea Europeană, să nu uităm ce spunea De Gaulle. De Gaulle spunea că Uniunea Europeană va fi istoria patriilor. Adică fiecare națiune își păstrează identitatea națională, își păstrează cultura, limba și așa mai departe. Asta se referă la români, la toți românii. Deci România trebuie, nu știu, eu am înțeles ce vreți dumneavoastră să spuneți, că dacă intrăm în Uniunea Europeană, păstrăm iată identitățile astea. Deci eu cred că aici noi, cât putem de mult, să insistăm asupra faptului că suntem români. Noi dacă ne unim cu România, cu patria mamă, nu că și asta este adevărat și teritoriul sporește, dar este important că noi suntem un popor și ca popor noi trebuie să trăim în aceeași patrie. Deci principiul ăsta naționalităților care au fost cândva încă după primul război mondial, el trebuie să triumfe și acum, că a fost o mare nedreptate atunci când s-au luat aceste teritorii românești, înțelegeți? Și s-a rusificat, ne-au rusificat aici, ne-au bolșevizat și așa mai departe. Trebuie să reparăm o perioadă mai lungă sau mai scurtă, dar acestea trebuie lucruri să fie reparate și trebuie să asta e logic și este firesc ca noi să reîntregim, să rezolvăm problema asta. Problema este, ea n-a dispărut. Ea trebuie rezolvată cu Ucraina mai greu, că acolo teritoriile cele populate de români. Eu cred că ucrainenii n-au să cedeze, dar să introducă niște reguli generale și pentru populația românească de acolo. În România sunt ucraineni, ei beneficiază de anumite libertăți și așa mai departe. Îmi pare că și în Parlamentul oamenilor au și bisericilor și lipoveni și așa mai departe. Bun, același lucru și pentru români din Ucraina, adică lucrurile trebuie să fie echilibrate. Acum, sigur că dumneavoastră, dacă încercați să spuneți că Uniunea Europeană este ca și Uniunea Sovietică, nu o să aveți aici priză în Basarabia. Ideea asta nu trece. Noi vrem să scăpăm de ruși și pentru noi
și unirea cu România ar fi un pas și integrarea în situația în care există multă lume care unirea cu România, hai, pentru că uitați, pentru integrarea cu Uniunea Europeană 64%, 65%, pentru unire 32-34%, adică încă nu este conștiința asta la cetățenii noștri de a reîntregi națiunea română. Mai durează și nu ne miră că aici și rușii se implică și în prezent cu fel de teorii de ale lor și așa mai departe. Deci avem sarcini de rezolvat. Da. Domn profesor, mai am câteva întrebări pentru dumneavoastră. În una dintre ele, există în Republica Moldova monumente antiromânești sau antirusești? Că le punem pe aceeași... Antiromânești, trebuie să mă gândesc, așa m-ați luat prin sau antirusești. Eu antirusești nu sunt, asta deodată vă spun. Iar în ceea ce privește antiromânești, trebuie să facem o inventariere. Dacă îi luăm pe acești numiți eroi ai războiului civil, iată cum era Kotovski. Kotovski a vrut să răpească Basarabia. Asta, de acolo vine, de la dânsul vine ideea asta cu Republica Autonomă, că ei au încercat cu tatar bunar să impună militar, dar nu au reușit. Și atunci au zis, hai să facem altfel, hai să construim. În sensul ăsta, el a fost anti-român și monumentare. În sensul ăsta, da. De ăsta cred că mai sunt încă de ăștia luptători pentru puterea sovietică în timpul regimului burghezo-moșeiresc, știți, românesc, probabil că mai sunt, mai putem găsi, dar nu sunt foarte multe și sunt în delăsare. Amu ne-am amintit, aici în Chișinău este pentru tineretul ăsta care chipurile luptate pentru puterea sovietică în Basarabia, iată că e în delăsare și dacă se lasă așa și cad plăcile, poate lor distruge, a lua decizia primăria să nu Domn mai profesor, existe. eu am citit că aceste tancuri, monumente ale terorii, nu mai sunt în patrimoniu de stat. Da, De 2 ani. da. Ei, deci ar fi totuși un punct de plecare de mutare în muzeu. Da. Bun, eu ia că mi-am notat aici cu tancurile, să văd ce decizie a fost luată și să ridic problema asta aici cu tancurile. Da. Vedem. Când a fost Voronin la putere, el s-a dus acolo dimpotrivă, la Leușeni, el cu echipa lui personal acolo au amenajat locul, au depus flori și așa mai departe. La Cahul este un tank, la Bălți, v-am spus, și în alte locuri. Deci este sigur că sunt ascultați, noi vrem Uniunea Europeană, da? Cum vrei tu să te integrezi în Uniunea Europeană cu aceste monumente ale stalinismului, a terorii, cum spune. Cum explici la un francez care vine aici și te întreabă, de ce cu Kotovski ăsta? Și tu îi spui că este erou a războiului civil. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că au ucis de-a lor foarte mult. Eu am avut un articol mai devreme în care a scris, lasă asta să fie așa, erou a războiului civil, dar puneți și placă că a fost un bandit. Kotovski a fost un bandit și avem aici literatură foarte mult care demonstrează. Sau Lazo, a fost așa unul Serghei Lazo, un terorist. El făcea așa ca trenurile să se lovească unul cu altul ca să moară oameni și ca să zică, iată că nu sunt capabili, conducătorii cei din Extremul Orient nu sunt capabili să evite astfel de catastrofe, să vină puterea sovietică. Iată cine era Lazo și alții care mai sunt. Da, cred că ne apropiem de sfârșit, așa vrând nevrând, dar aș vrea totuși să vă întreb câte ceva despre posibilitatea de unire. În ce măsură se întrevede vreo soluție în viitorul mai mult sau mai puțin apropiat? Da. Bună întrebare. Ne-am amintit acum câteva zile în urmă Petrișor Dan, da, președintele României, alături cu Maia Sandu, stăteau acolo la Orheiul Vechi și priveau un concert.
Dar poate și-a înțeles să ne unim. Ha? Poate și noi nu știm despre asta. Acum uitați, în mod serios așa, unirea poate avea loc dacă noi aici, basarabienii, printr-un referendum la care să participe cei care sunt înscriși în Republica Moldova, au viză de reședință aici în Republica Moldova, votăm 51 plus un vot pentru unire. Adică 51, eu cred că 50 plus 1, e puțin, să fie măcar 65%. Dacă noi suntem asigurați că mâine referendumul 65% votează pentru unire, înseamnă că Parlamentul a doua zi trebuie să declare unire. Asta e unul. Doi, trebuie să avem în Parlament forță politică, una sau mai multe, unioniste, care să se ducă în Parlament nu cu fel de integrare în Uniunea Europeană, îmbunătățiri, dar să ducă acolo în Parlament. Noi suntem deputați care pledăm pentru unirea Republicii Moldova cu România. Clar să fie acolo. Și atunci, dacă acolo trebuie 2/3, în Parlament sunt 101 locuri. 2/3 asta înseamnă undeva vreo 66, îmi pare că, de voturi. Deci aceste 66 de voturi ridică mâna, mâini 66 și unirea are loc. Asta noi trebuie să facem și noi facem cât putem, intelectualii noștri, scriitorii noștri, publiciștii, tot timpul vorbim maluri de Prut, vorbim despre unitatea de limbă, poduri de flori și așa mai departe. Dar eu așa cred, foarte subiectiv și fără supărare, eu cred că și România și București oficial trebuie totuși, București are mult mai mari posibilități de a pune în fața cancelarilor occidentale problema reîntregirii neamului. Are mai mult. Și aici trebuie foarte clar. Noi trebuie să luăm exemplul Germaniei. În Germania, în Constituția Republicii Federale era scris că aceste landuri, ele când va veni timpul, vor fi parte componentă a Federației, a Republicii Federale Germane. Deci și România tot ar trebui cumva să întoarcă cu fața spre noi și să dea soluții. Vedeți, Aurul cu Simion, el pune problema asta, dar o pune în sensul în care să nu mai recunoască realități, frontierele, care, și mai ales cu Ucraina. Sigur că asta e supărat pe ucraineni. Deci uitați-vă eu cum cred. Eu cred că noi trebuie cât se mai poate de păstrat acest principiu a recunoașterii frontierelor. Deci ele există, noi trebuie să le respectăm și să facem tot ce e posibil ca, bazându-ne pe legislația internațională care există, să ne soluționăm problemele noastre. Aici când vorbim de unire, eu când vorbesc de unire, am în vedere teritoriul Republicii Moldova, în frontierele care există, fără sud și fără nordul Bucovinei. Pentru celelalte regiuni care au aparținut României să se permite băștinașilor circulația liberă în țară și așa în acest context. Cam așa văd eu unirea. Este un pas foarte important ceea ce spuneți dumneavoastră, deoarece în felul ăsta oamenii conștientizează. Dar la fel este un pas foarte greoi, fiindcă în momentul în care conștientizează și conștientizează în masă, până se propagă acest curent, va dura foarte mult timp. Bun, care e altă soluție, spuneți dumneavoastră? Păi deocamdată avem soluția care am spus-o la început. Este vorba despre responsabilizare. Un cuvânt foarte greu pentru actualele conduceri și din România și din Republica Moldova. Nimeni nu se gândește la viitor. Nimeni nu se gândește să facă ceva prin care să rămână marcant. Au avut posibilități, au putut să o facă de mai multe ori. Acum o să înceapă să apară și documentele secrete, mai durează puțin, ale lui Iliescu. De ce n-a vrut Iliescu să facă... Da, m-am gândit și la dânsul, m-am gândit. Da, Dumnezeu să-l ierte, dar Dumnezeu să le ierte.
a arătat o șansă bună, atunci a Nu fost se știe dacă a ratat. Unii spun că a avut scris soarta României la fel cu soarta Iugoslaviei. Probabil că știți mai mult sau mai puțin despre tratatul Bonn Budapesta, unde un punct din acel tratat n-a fost realizat. Spargerea României. O să vă trimit o carte în format electronic. bun, am înțeles, dar nici nu s-a pus problema măcar. De ce nu s-a ridicat domnule? Hai să discutăm. Era Mircea Snegur atunci, care spune, lasă, eu am să spun când o să ne unim. Așa au zis Mircea Snegur. Păi, Da. a murit și unul ne-a spus. Au zis să ne ținem din neamuri. Adică nu din Neamuri. neam, dar din neamuri. Înțelegeți cum a spus el, Mircea Snegur? Da, da, Așa da. că s-a fost ratat. Și, în general, atunci entuziasmul era foarte mare. Atunci era valul, știți? Când ieșeau Da, da, mii de da, da. oameni aici la Chișinău, sute de mii erau. Și spuneau, Eu știu vrem că am fost de unirii mai frați multe români. ori în piață, Am ratat ocazia și... da, Am și mai este o variantă. am Domnul ratat Moise. la un moment dat ocazia chiar să declarăm reunirea în Exact, Piața Mare a exact. Adunării Naționale, atunci când au fost în jur de 100.000 de oameni. Atunci o trebuie, dar vrem unirea. Exact. Păi atunci Fără nici o frică așa. Și fie ce ar fi a fost. fost Dar, scrisă declarația de reunire, dar n-au vrut să o citească. ați văzut? Nici măcar unioniștii ăia despre care o să vorbim noi. Ascultați, am făcut o comparație între oamenii politici de la 1917-1918, oamenii politici basarabeni și oamenii politici basarabeni din 91. Diferența între cer și pământ. Acei oameni erau Dar fără știți de ce, frică. nu? Poftim? Știți de ce? Fiindcă Uh, elitele de la 1917 au fost încarcerați, omorâți, tocmai ca să nu mai rămână peste veacuri alții cu aceleași idei. Bun, asta am înțeles, da, dar eu zic că atunci, în 1918, când s-a pus problema salvării noastre, au votat unirea. Nu s-au Da? gândit la urmări, că o să fie arestați de sovietici în viitor. Au votat și gata. Știți de ce? Pentru că erau oameni viteji. Au fost pe fronturile Exact. primului război mondial. Nu, au văzut moartea cu ochii. Ei nu se temeau. S-au dus aici, erau niște bande de bolșevici. Era un Pantelimon Ierhan. S-au dus la dânsii, fără frică s-au dus. 3 zile l-au ținut, după care l-au eliberat. Adică, da, ăștia au fost niște plioștiți și niște vai de capul lor. Fricoși, legați Nu cu ne ruși. pierdem speranța, să știți, Nu ne indiferent pierdem, cum. nu, speranța moare la urmă, dar Da, moare la urmă și eu am încheiat articolul totuși spunând că Moldova nu este a celor care cred că e a lor. da, Este a urmașilor lor și a urmașilor urmașilor da, lor. așa este, așa este. Exact. Fiindcă toți cred că la ei se termină viața. Nu, se termină viața lor. Atât. Exact, exact. Da. Iar dacă încearcă să facă un exercițiu cât de cât de cunoaștere până la urmă, ar trebui ca să se realizeze până la urmă. Avem exemple multiple, nu numai în Germania, să știți că avem exemple și în Anglia, avem exemple și prin Finlanda, unde, nu, în Norvegia, așa, unde a dominat legea sângelui. Și atunci, dacă ne tragem din același arbore până la urmă, chiar dacă războiul ăsta hibrid ne-a nebunit, ne-a întors pe toate părțile, nu mai știm cine suntem la un moment dat, dar să știți că am întâlnit patrioți chiar și acolo unde nu speram. Și am întâlnit și oameni care nu credeam că au verticalitate și care
au responsabilitate, dar mai lipsește ceva, un punct de pornire. Da, Sperăm să-l găsim. da, să Unul sperăm. din, da, unul din puncte va fi, evident, trecerea acelor monumente ale terorii în spațiu secundar. Adică dacă ele nu vor mai fi vizibile, fiindcă așa au fost construite pe uh, dealuri, pe locuri foarte vizibile, Da. evident, să creeze această teroare permanentă. Cred eu că lucrurile se vor schimba încet, încet și politicul va merge uh, în pas, mă rog, denumire, pas, așa, chiar dacă unul spunea pas cu pas, așa, va merge așa cum trebuie spre o Românie adevărată. Teama și a celor din est și a celor din vest. Da. Da, așa este, cum spune. Nu știu dacă e teamă, dar este o îngrijorare, sigur că este. Eu cred că vecinii României, în primul rând, sunt îngrijorați. Bulgărașii, maghiarii, cui trebuie o țară puternică? Că noi am fi puternici dacă am fi împreună, știți? Am fi, poate, nu Cu trebuie să atât se mai teamă, mult, dar din punct. da, Eu cu zic, atât nu mai trebuie mult și militar să se Imperiul. teamă, dar trebuie să conștientizeze că ar beneficia tot de pe urma unirii și vecinii României, românilor, că suntem, mă rog, două state divizate. Da, domn profesor, eu vă mulțumesc pentru emisiunea din seara asta. Eu vă mulțumesc. Sper ca unii dintre cei care au avut foarte multe întrebări, uh, cel puțin să și le pună în ordine. Nu vreau să-i conving, fiindcă nu de asta am făcut emisiunea, ci de a lămuri cu o persoană cât mai calificată. Așa se spune. Și Mulțumesc. dumneavoastră sunteți unul dintre cei care nu cred că ar avea cineva curaj să spună că dumneavoastră nu sunteți o persoană deosebită. Da, mulțumesc pentru Da. aceste aprecieri înalte. Uh, Și cu asta vă mulțumim că ne-ați urmărit. Sper să fi scos cât de cât câte ceva la lumină și sper să ne revedem, evident, într-o nouă emisiune. Mai puțin că nu se închide. S-a închis, este ok. Atât pentru astăzi. Da, atât pentru astăzi. Sper să fi închis. Dacă nu, mai vedem încă o dată și avem cam 25 de secunde diferență și Mhm.